Domnule Bodog, ne confruntăm, întreaga lume se confruntă în această perioadă cu o nouă amenințare, dacă pot să-i spun așa, vorbesc de varianta Omicron. Cât de periculoasă este această variantă? Eu nu sunt de specialitate, însă din studiile pe care le-am citit și din ceea ce am văzut în lumea medicală, ceea ce se publică și ceea ce se discută în spațiul medical, am văzut că această variantă pare să nu fie atât de agresivă din punct de vedere al gravității bolii pe care o produce. Însă, ceea ce este neliniștitor este faptul că rata de transmitere este foarte înaltă, adică contagiozitatea este foarte mare, se poate transmite extrem de repede și cred că acest lucru, implicit prin faptul că se transmite foarte ușor și foarte rapid, îi dă un potențial de gravitate. Nu trebuie să o tratăm cu superficialitate, nu trebuie să ne uităm ca la o simplă răceală la această variantă Omicron. Practic, știm că variantele care au apărut la COVID sunt toate luate în seamă în comunitatea medicală și noi trebuie să fim foarte atenți și cred că e important să prevenim contaminarea populației României și fiecare țară, cred că ar trebui să facă acest lucru, să prevenim cât mai mult contaminarea cu această nouă variantă, pentru că surprizele pot apărea mutații sau pot apărea evoluții nefavorabile ale acestei boli, chiar dacă, așa cum este ea descrisă la momentul de față, produce doar simptome de răceală ușoare și medii.